Luăm și noi un winner. Cu câte 6 Ok. kiluri de căciulă. Alex, merge microfonul, Alex. Okay. Ia să văd. No. Nu vrei să vezi. Că te pun pe YouTube și scriu paleta DG Alex. Dai drum la microfon? No. Tot nu dai, nu? E bine. No. E bine. E faci live? Da, da. Bă, frate, n-ai nicio armă. Ăla mic. Alex, tu? Pe unde e? Era să ai să fii. Ai terminat de la tine, zic, clar, că sunt Că urcă unul la noi acum. Și nici n-am grenadă. urcă. N-ai grenadă. Ai de viață? N-am. N-am să-ți dau nici de viață. Ok. Nu fi plecat aia? E unul aici. Watch out. Da, cu ies, care ies, ăsta și de aia se trage. S-a dus unul pe acolo. Marked a location. Watch out. E knock acolo. Watch out. Mă duc să pușez acolo. Băi, aoleu, e mai sus. Sunt sus, nu? Vino, Vin acum la voi. păcat. Te atunci. E sus, nu vă bloc aici. E sus, Dă-te dracu de aici. Bă, cum vă face? Eu nu înțeleg cum vă face pe voi. Să mor dacă înțeleg. Stați acolo toți și vă face. Fierați ai dracu să fiți voi. Lepri. Lepri. N-ai să vezi atâta lepre, bă.
Da, și tu vrei de azi? Imediat, dragostea mea. Am dat viața mea. Ia că nu mai sar eu. Îl lăsăm pe Alex să sară el. Unde vrea mușchiul lui. Că m-am săturat să iau bătaie. Papai. Okay. Du-mă, uite aici să mergem, că acolo sigur nu întâlnim player. No. La Painan. La micul bootcamp. Zis Painan. Uite, ăștia deja se învață să meargă ca un șarpi. Hey, hey yo, snakes, hey, snakes, you wanna sneak? والله ما يسوى عايش Doamne, ce fel cântă, să-i zică unul ăla că cântă să moară mă. Dați-o leacă pe ol. الوجود كلش عرب بس Costinel, mă auzi, Costinel? Român. Bă, frate, I got supplies. ia fie. Am zis că mă duce la bootcamp, când am văzut că a sărit așa. No. Știu. Enemies ahead. Avem? Eu. Bă, dar unul nu joacă, frate. Deci din tot grupul unul nu joacă, fii atent tu. Păi mai joc eu cu ei. Hai că mi-am găsit un nume dacă e ceva. Bogătaș. I need a weapon. Îi bateți? Hai, du-te dracu de aici. Uite-l, bă, că nu vrea să intre înăuntru. I got supplies. Mai este unul aici. I got supplies. Și vă descurcați? Era vorba de empat. Scuzate-mi. I'm really sorry. I'm really sorry. I'm really sorry. Da, ia mai beau câteodată și o țin câte. Bă, dar o șansă ceva să I găsim. need a muzzle. Vrea cineva scop de 4? I got supplies. Nu. Am doi. Dar nu mă gândeam de mine. Ce ghiozdane, mă, că eu n-am armă. Tu
Te vezi de ghiozdan și eu n-am armă. Dar de ce putea mea s-a pus mare? Aia zic, mă. Aia zic, mă. Aia zic, mă. De ce tu mă nu te-ai dus? Dar de ce mă înjuri? Eu n-am mare. Te vezi de gheozdan. S-a pus mare. Și trebuie să mă înjuri? Normal, trebuie. E ultima oară când te iert, da? Retrageți cuvintele. Că altfel îți dau grenadă. Mă fugi. Mașină. Hai că dacă e ceva, unui knock acolo. Unui knock acolo. Watch Doi. out! Pușează, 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 veniți la noi. Nu mai da, nu mai da. E după ăsta. Dă-i! Am făcut. Poate ne mergi de aia, nu pe ăla. Stai un pic, dacă mi-a luat. Uite, încă unul. Dă-i! Nu cred așa ceva, frate. A consumat 2 încărcătoare să facă pe unul. Și când... يلا لوبي يلا لوبي ديانا Mi-a luat de... Shut the Diana. fuck up. Shut the fuck up, you son of a bitch. يلا لوبي يلا Shut يلا the fuck up. يلا Bine, mă. Bine, mă, Yalla. bine, mă, bine, bă, Mai e unul, mai e Alex. unul, mai e unul, mai e unul. يلا لوبي يلا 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 You go in the lobby, mate. Nebut. You motherfucker, you're going to lobby. orospu Going fuck to you fuck you fuck you lobby, lobby, Ei, motherfucker. face unul. Uite, Lasă-l că e but, mă. motherfucker să zic tic Motherfucker, going to lobby. Te face și butul. E Yalla, but, lobby. mă. Mai vine unul. E Yalla, but, mă, lobby. stați, mă, într-un loc, mă. Sunt doi, uite. Băi, dai anotați din gură că e but, mă. Hai că mi-a zis-o, ia uite butul. Butul trage, Păi dar trebuia să-i dea până acum revive, dacă nu stau într-un loc. Dă-i-o acum. Dă-ți să vezi că mai era unul pe aici. Mhm. Hai că-ți fură kill-ul ăsta. Bine, mă. Așa, mă, tată, mă. Bine, bă, Alexuțo, bă, așa, mă. Arată cu adevărat ce valoare ești. Uite, Cătălina. Ia și cu tine. Dați 2 încărcătoare după unul care e knock. Nu era knock bowl ăsta. Oh, Diana s-a chinuit cu 2 încărcătoare să-l facă pe unul și mai avea 5, Păi mi-a tras grenada. mai avea 5 Mi-a gloanțe tras și a grenada cu palma. ieșit unul în față și a făcut-o, că nu mai avea gloanțe. Ferea al dracu să fii. Că deloc nu. Ah!